Asta nu-i gard de închisoare, nici de unitate militară. E o baltă, proprietate privată la Popeștile Ordeni. Oamenii și-au făcut aici boierie. Dar uitați-vă cum arată terenul public. De aici se aruncă focuri de artificii și resturile rămân în stradă. Ca să nu încapă îndoială, avem și inscripție. Ceva scrie: Cercle cercetașelor Popeștile Ordeni, județul Ilfov. Teren, proprietate publică. Mașina nu-i voie, dar cu bicicleta sau pe jos, poftiți de vedeți cum arată proprietatea publică a statului. Cum se comportă cetățenii din Popeștile Ordeni și oaspeții și ce prestații au autoritățile locale. Ăsta-i brad de anțăr, a nu, e o tuia smulsă din pământ și aruncată. Când putea fi dată cuiva să o adopte, să o crească acasă. Cu noi ești în spațiu public. Popeștile Ordeni deasupra serelor. Aici cândva era gunoiște orașului, dar a fost conservată, astupată. Și se poate de construit un parc aici. Păi ce are cine? Nici primăria Popeștile Ordeni nu se ocupă de asta. Nici primărie sector 4 București nu are grijă. Și uite ce avem. Cineva a pus chiar pe terenuri și le transformă în livadă. Altcineva a făcut aici sere. Cel mai bun sol și cele mai bune ape de lângă gunoiște, nu-i așa? Și gardul e închis. O luăm pe alături. Vedem cum o mai duce terenul proprietate publică. Care încă n-a fost prehvatizat. Și transformat în industrie sau afaceri imobiliare. Marginea capitalei. Marginea sudică. Iar gunoiește și garduri de închisoare. Dacă vine că nu-s liberi câinii ăștia, că-s mari. Ce jucăuș! Cineva și-a aruncat varza. Nu a reușit să o mureze, s-au trecut prea mulți ani și nu a apucat să o mănânce. Și-a aruncat. Bine, că aceea în natură e locul ei. Dar plasticul, dar betonul trebuie reciclat. O, ce stufărie. Interesant dacă asta cărare pe care mai merg oameni sau numai animalii.
Sălbați, eu nu cred că sunt pe aici. Dar câini vagabonți. Nu știu unde ajungeam, la dreapta, dar la stânga. Aici am ajuns. Acolo era gunoi ăștia. Muntele acela de gunoi ca aici. În București terenul e plat pe malul Dâmboviței. Nu sunt alte dealuri decât dealul Metropoliei. Al Arsenalului. Și dealurile astea artificiale de gunoi. Pus la conservat. Cu noi de la începutul secolului trecut. Să vedem unde ai ieșit. Tot la drumul public. Mai la vale de fosta gunoiște. De mașini. Oglindă, oglinjoară. Cine e cel mai curios din țară?